Niciodată nu ți-am zis, vreau să cadru la Paris, să mă lași fără un ban, ce că-mi dai un balcon. Păi niciodată nu ți-am zis, vreau să cadru la Paris, să mă lași fără un ban, ce că-mi dai un balcon. Lasă și curajul, lasă și curajul, lasă și curajul. Lasă-mă toată stradă, joacă pasul și curajul. Ia uitați-vă la ea, ce talent are nașa. Lasă-mă toată stradă, joacă pasul și curajul. Inima nu mă mai doare, talentul nu nașul mare. Percuțiile mă dura să mă reșin așa. Merge băiatii mă dura așa măi și toată lumea. Și 10 ani și pentru domnul Adi. Domnul Adi de la capăt cu stima și respect de la domnul Dorel pentru domnul Adi. Și improvizează turcul de la Constanța pentru Mimi, pentru Nașa Mare și pentru toată lumea și pentru toată să-și facă talentul Dorel. Hai turcule! Hai!
Mășica! A venit nașul cu sacul și nașa cu diplomatul. Să face și melodia nașilor rolul principal din seara asta. Da, da. Și pentru toată lumea prezentă, pentru pasia meu. Solo, stop, se face o primire. Bine ați venit, stimați invitați. Zice nu? Da, da. Bine ați venit, tuturor! Să ține secul sus, la treia lui omul. Hai să zăcem ușa mare, la luarea lună și mare. Hai să ține secul sus, la treia lui omul. Important anunțul nașul mare să vină Iuli Birlic. Iuli Birlic, Iuli Birlic, Iuli. Să vină lângă nașul mare Iuli Birlic, Linișor și Nebasi, Peroșteanu, Ursu, Armando, Antonio toată masa, Cătălin toată masa lui. Să vină toată lumea, să fie ca lumea. Să vină toată lumea, să fie ca lumea. Hai de undeva nașele, tu nașa mare, dai cu bani, dai cu bani la toțeala. Arunc cu bani nașele, hai de undeva nașele, tu nașa mare, dai cu bani, dai cu bani la toțeala. Din partea lui Marius Jumătate vine să rămână pentru noi și cu mare cunatul lui, pentru surioara lui Noru Andreea. Andreea, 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 Andreea. Să rămână Marse, atenție la Iuli Birlic, Iuli Birlic, fracțiunul lui Vali Birlic, fratele meu, 50 de euro. Pentru nașii cu mare, pentru micuța sărbătorită Alexia, pentru nașa și pentru toată lumea de la Iuli Birlic. Și pentru toată lumea de la Iuli Birlic. Atenție de la Moșteanu meu, 2 milioane, 4 milioane de la Moșteanu, în continuare 6 milioane. Tu vas și tot de la Moșteanu, 8 milioane pentru turcul de la Constanța, pentru nașul, pentru nașa, pentru Carimbala. Urcă sus, turcule și Mircea. La plăcerea lui Moșteanu, pentru familia Bălan. Să aruncăm toate instrumentele mele, turcu! Asta! Rolul principal!
Toate mătușile lui Florin, viețile lui! Viețile lui Florin Balan, mătușile, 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 mătușile! Și toată dinastia Balan, să rămână Florine! Atenție! De la bunicul de la domnul Costet Balan, pentru nașul mare, pentru nașa mare, pentru toată lumea, care l-a iubit pe papire. Să rămână bunicule, atențiune și dragă și cu mare. Pentru fiul lui, pentru Florin Balan. E plăcerea lui nașul mare să vină Iuli Birlic și Marius aici lângă el. Iuli Birlic și Marius și Lilișu și pe Vasi, pe Moșteanu, pe băiatul lui Londraliu, aici în față lângă voi! Să vină Iuli lângă nașul mare! Iuli Birlic! Iuli Birlic! Birlic! Una, două, trei, să vină și mă spărtăm aici la Florin. A venit ca sucul sacu și așa cum din frumatul. Familie de valoare, nașul și cu așa mare. A venit la sucul sacu și așa cum din frumatul. Familie de valoare, nașul și cu așa mare. Hai să jocem așa mare. Andreea! Regina! Andreea! Regina! Andreea! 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 Regina! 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 Andreea! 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 Regina! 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 Nașa mare! Largă drumul nașul! Largă drumul cine pleacă cu simțirea de iubirea la mărtria. Aia cine stă sus, mă iubește cu tău puțin. Cine pleacă cu simțirea iarnă și la mărtria. Aia cine stă sus, mă iubește cu tău puțin. Hai să jocem așa mare, valoarea lui nașul mare. Și o să țină stea în sus, de la Andreea lui Ionu. Hai să jocem așa mare, valoarea lui nașul mare. O să țină stea în sus, de la Andreea lui Ionu. Importantă anunță nașul mare să vină Iuli Birlic. Iuli Birlic, Iuli. Să vină lângă nașul mare Iuli Birlic. Linișo și Nevasi, pe Moșteanu, Ursu, Armando, Antonio toată masa, Cătălin toată masa lui. Să vină toată lumea, lumea, ca lumea. Să vină toată lumea, lumea, ca lumea. Să vină toată lumea, și să ne mișcă ca lumea. Arătă cu mani
nașule, hai de undeva nașule, tu așa mare, dai cu bani, dai toți ani, arăt cu bani nașule, hai de undeva nașule, tu așa mare, dai cu bani, dai toți ani. Viva nu mare jumătate de milion să rămână pentru noștri cu mare cumnatul lui, pentru surioara lui Mândru Andreea Andreea, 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 Andreea. Să rămână Marce, adeți-ne la Iulie Berlin, frățiunul lui Vali Berlin, frantele meu, 50 de euro. Pentru nașii cu mare am nimic la sărbătorită Alexia, pentru nașa și pentru spăcalul dacă la Iulie Berlin, și pentru spăcalul dacă la Iulie Berlin. Adeți-ne de la Moșteanul meu, 2 milioane, 4 milioane de la Moșteanul, în continuare 6 milioane. Și tot de la Moșteanu 8 milioane pentru Mărunul de la Constanța, pentru Nașu, pentru Nașa, pentru Florin Balan. Urcă sus, Turcule și Cristian. La plăcerea lui Moșteanu pentru familia Balan. Salutăm toate instrumentele la el, Turcu! Miliția. Stai așa. Babi, babi. Băi, când vreau să intrăm în ele, mai ca lumea. Nu mă uit. Eu uite, mă, eu uite. Eu mă, Facă meseria, nu? Vezi că pe tine pune ochii urțitoarele. Pe tine te ia. Hai, lasă. Pe tine te ia prin. Marțele eu. Nu, mai important este emoții. Soarele așa pe praful de stele umblată s-a devenit de la seara cea mare. Bună seara, noi suntem cele trei cele răsitoare, plămădite din stele, lună și soare. Și am venit la casa aleasă sărbătoare, pe micuța Alexia Ioana să binecuvântăm și cu ale noastre de bine să o alintăm. La lumina stelelor ce s-a prins mereu, mereu. Doamne, tare pe copii
Unde vă duceți? Aici am poposit cu darul pentru Alexia de Mana Nemenit. Și ca să ne împăcăm, primul dar îi spune eu. Iar eu încep direct cu sarea și piperul să-i se ducă vestea în tot cerul pentru o nemai văzută frumusețe. Frumusețe! Să strige băieții deodată, ce mândrețe de fată! Fratele, dar pe lângă ce frumusețe am dorit în viață, important este să fie și iubită. Așa că să știi cât mai multă iubire! Da, surată și să aibă parte de pretendenți o grămadă! Adă la ușă! Surioară, ce fată! Eu vorbeam de iubirea adevărată, pe care cu siguranță o va întâlni sub un chip de băiat bun, care mult o va iubi. Și vor fi precum Ileana și Făt frumos! Surată, chiar ai grăit duios, însă ați uitat de cele mai mari bucurii. Care sunt? Păi cele mai mari bucurii sunt atunci când avem la rândul nostru copii. Nici n-ați terminat de ursit și ați sărit la ei copii. Trebuie să aibă copii. Coarteți la prostii. Înainte de copii, trebuie să o îmbogățim. Babane conturi să hărăzim și salariul în euro să-i sărtim. Acum, vor fi lei, vor fi dolari, vor fi euro, nu-i mai. Dar eu îi zic că merg să fie. Cum ea mia, crească alba, să-i adune cu găleată. Bine, bine, aveți dreptate. Să aibă și bani mulți. Dar banii aceștia trebuie să provină din meserie importantă. Așa că eu mă gândeam să o facem. Afaceristă. Fiindcă în lumea asta mare este și va fi de mare căutare. N-am dreptate, dragostitoare? Nu, surată. Noi două ne gândeam să condimentăm balerina, n-ar fi și copil, medic, pilot, afaceristă sau artistă, orice își va dori va fi nevită. Important este să aducă bucurie. Sunt aici, mă, și mulțumirea să vedească e cea mai mare împlinire. Împlinire! Suratelor, dar voi știți că suntem toate, tu, noi două, sigur nu? Tot ce am ursit micuței nu are niciun sens fără Sfânta Sănătate. Sănătate, sănătate, că e mai bună decât toate. Bună seara, bună seara! Dar ce petrecere frumoasă! Dar cum v-ați adunat aici? Avem gânțulai! Iau de lume bună și ursitoare! Suratelor, dar ce elegante și frumoase sunteți! Surată! Cu plăcere! Ați plecat la drum de seară și de mine, ați uitat? Surată, dar nu te-am uitat! Și mai simplu, nu te-am luat! Cum adică nu ați luat? Nu te-am luat și nu te-am luat! Ei, uite că v-aș și eu tot i-am urmat! Vreau să știu cine l-a chemat pe ursitoare și pe mine nu m-a invitat! V-ați stricat fauna, băi! Dați ca surpriză! Durată chiar domnul Durată. Cine? Bună, fetelor, bună! Domnul l-ai chemat, da, domnul. Ce faci? Trebuia să stați o Am să le transform în broască. Broască? Da, și am să fac și piciorușe să-ți crească și în loc să spui... Și în loc să spui iubito cât de mult te plac, ai fost să te fac. Ia să te auzim. Mamă, ce broscoi de talentat! Și nu mai râdeți că sunt foarte supărată. Tocmai eu n-am fost invitată. Eu cea mai bine îmbrăcată, parfumată și stilată. Dar chiar ești urâtă. Nu exagerăm, dar suratelor! Unde este bebelușul acela pentru că îi dau de bine? Ce-o fi aia de bine? Noroc, iubire, fericire! Astăzi, bebe, am să fac o excepție și am să-ți dau un stile de la corazon și te retrage aer în piept ca să meargă bine. Dacă nu știi că ești micuț, norocul de tine să se țină scaun! Bravo, surată! Și cu soacra acasă să stai și o surtă de azi să înroiască și la cap să te cigărească! Ce înseamnă asta? Cum adică ce înseamnă asta, suratelor? Voi chiar ați crezut că m-ați păcălit și că eu nu știu că altul-i prunc? Dar el e bebe! El? Dar ce a mai văzut cineva bebeluș cu barbă? Că nu ne vorbim. Da, e desenată cu căină. Unde le luăm pe asta? Da, suratelor! Dar ce-i spatele păcărilor?
nu așa? A venit vremea să-i ursesc și eu. Noroc și bogăție! Leagă-te pe vecie! Stele, luna, soare, transformați din rea în bună ursitoare! De unde le-ați luat? Suratelor, ce s-a întâmplat? Ce scandal te-a apucat, surată! Sper că nu v-am supărat. Acum sunt și eu o zână bună și am să-i aduc acestei mici îngerașe un dar din lună. Eu îți spun așa, cum știm cât de greu ne este singur uneori, la cât mai mulți frățiori! Doamne ajută! Are deja o protectoare. Vezi surioara ei, Rebecca, pe ea am găsit-o atunci când era mică, dar frumusețea, norocul și iubirea vor fi mereu în viața ei. Ei, și acum că ne-am împăcat, să vedem cui mai avem de urat. Și eu zic să începem cu dragii noștri nași, care scot din mânecă doar ași. Nașă dragă, micuța de la tine să învețe să se poarte cu plătențe. Cu a ei părinți să fie iubitoare și cu orice om va întâlni în viață înțelegătoare. Iar de la nașul nostru o leacă să învețe să și petreacă. Puțin vin, puțină veselie, ce să mai distracția la naș să fie și cel mai important să știe când acasă trebuie să fie. Haideți să aplaudăm pe naș! Dacă nu al nostru grijuliu tătic. Tăticule, te așteptăm în față. Dar fiecare greutate îți va fi dublată de o bucurie. Sunt minunile vieții tale. Sunt daruri trimise din cer. Așa că nici o clipă să nu-i ții seama că acolo, printre îngeri, ele te-au ales pe tine să-ți spună mamă. Haideți să o aplaudăm și pe o mică! Iar vouă, dragi invitați, ce ați venit la acest început de drum, vă dorim ca viața lumină să vă fie. Ei, toată lumea, nu numai pomnașa, ce înseamnă asta? Micuțo, ursita noastră încheiată, tu să rămâi pe veci binecuvântată. Am fost echipa Ursitoarele Bune, vă dorim petrecere frumoasă și vă mulțumim că ne-ați invitat. Pentru Alexia, pentru sărbătorica noastră, pentru Rebecca și toată familia lui Florin. Și încă o dată, și încă o dată, forță! Să ascultă Florin vorbele asta de bani. Ascult Florine! Inima grise de mine, că mai venit o minune. A venit Alexia, mi-a regat fericirea. Dar mai am pe cineva, pe Rebecca și face. Am două fete frumoase, frumoase și norocoase. La ea apare cu picioară de Marian și pentru Alexandra lângă Nicolo Marian. Te iubesc! Iau! Cea mai mare fericire în lume! Ia să fie atențiune de la domnul Dorel, încă o felicitare să rămână. În primul rând pentru Alexia, pentru sărbătorita, regina lui Florin Bălan.
pentru toată dinastia Bălan, pentru nășicu mare, pentru nășica mare din seara asta minunată și pentru Camelia, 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 regina lui Dore, să rămână din capine. Să fie atențiune de la frăționul meu pe mare de la Mursu, să rămână din suflet. Puțin mai. Special pentru copilașii lui Florin Bălan, pentru Alexia și pentru Rebecca lui. Pentru nășicu mare, pentru Ionuț, pentru nășica mare. Pentru Iulie Mirlic, pentru Moșteanu, pentru Vasi. Pentru Florin. Pentru George Leon Traliu și familia lui frumoasă. Și pentru toată lumea prezentă în egală măsură, pentru copiii la toți invitații și pentru mine și familia mea să rămână mult. Te iubesc ursul. Să rămână nici. Pentru copiii și voștri la toți. Fără nici amenică diferență. Și de la domnul Dragomar, bunicul fetelor, pentru nepoatele lui, pentru Alexia și pentru Rebecuța, care i-au adus fericire și noroc în viață. Să rămână nici. Și de la Mursul pentru soția lui, pentru doamna speculanta, pentru Freddy și pentru cumnata Elveția. Bine ați venit, bine ați venit. Să rămână la Mursul. Bine ați venit cu noroc și fericire! Bine ați venit, stimați invitați, încă o dată. Și continuăm melodia pentru Alexia și Rebecca, cum s-a anunțat, pentru nașul mare, pentru familia lui, pentru Iulie Mirlic, pentru toată familia lui frumoasă, fratele meu, toată masa lui Iulie Marius, pentru Vasi, pentru Moșteanu, pentru toată masa frumoasă, Ursu și pentru toți invitații pe care măsură, da? Atențiune! De la băiatul lui Bălan, special pentru Alexia, pentru Trecuțul lui, pentru Ionel și numai pentru Rebecca și pentru Alexia, de la regele lui Bălan. Una, două, trei, haide după! Rebecca și Alexia mea, n-am la inimă venit comoria lui Florin. Astea sunt fetele mele, moare tati după ele. Să trăiască nașul mare, ca
care fina cu valoare, mamă. Ca să ține steagul sus, nașul mare e eu. Și cine l-a gândut și cheia, așa mare e la Andreiana. Cea mai mare la Linoare e inima, nașul mare. Asta e Andreea mea, oare eu nu după eu. Fata mea, rămâi fata mea, fericirea mea, toiul tata. Alexia e inima mea și Rebecca mea, sunt florile lui tata. Separată pregătită de mine pentru Alexia lui Florin, să ascultă Florin vorbele astea și pentru toți cei care aveți fetițe, să vă trăiască, să vă bucurați de ele. Și sora lui Marisi. Și pentru Eugen Crăciunul nașul mare. Auzi, că l-am cea mai bună soră, acum la această oră, și spun la toată lumea, e sora mea Andreea. Cum să nu fii fericit, că voi ați crescut de picit. Și-ți de cea pentru Maria, surioara lui Andreea. De la Marisică, pentru Andreea, surioara lui. Și vă dună și cu mare pentru Ionuț, cumnatul lui. Pentru Măriuca lui, surioara lui. Și pentru nevestica lui, credincioasa lui. Și în ultimul rând pentru regina, pentru Sofia Maria, cu cel mai mare drag. Se termină șmecheria, a venit Sofia Maria și la toată lumea spune, mă face mândru pe drum. Mulțumesc nevasta mea că mi-a dat pe Sofia, i-a îndeplinit dorința, e Sofia Maria. Viața mea este Sofia, viața mea, Sofia Maria, și puterea mea este Sofia. Haideți-ne 5 milioane de la cel mai fericit bunic, 10 milioane de la Bulgaru, pentru nepotul lui care e pătru, să fie cruceați buni și cu noroc de la mare. Pentru Cătălin, pentru Andreea. Auzi? O strofă fac după care vreau să merg la scenă să cânt pentru toată lumea. Să nu se supere nimeni pe noi. Da? Uite cum îmi trece ochiul, că ți-ai făcut fericit soțul. Cine l-a cădut și că ea
Andreea. Și vara de la Bulgarul să rămână până la 15 milioane pentru vorbele astea care le cântă Alvarezul 100% reale. Și pentru toată lumea prezentă în egală măsură pentru toți invitații. Le cere scuze doar 2 minuțele, după care merg la scenă și când pentru toată lumea o sistem de la cum trebuie. Ușor. Uite cât de fericit, Bulgarul de mine bunit, îi mulțumesc unora mea, o să-mi dea așa ceva. E floarea mea cea mai mare și de ea inima mă doare. Și ce frumos ne trece anul, sâmbătă, e ținut mor dorul. Așa mare și toate doamnele! Să rămână cu felicitare pentru Vasile Lilian. Vasile Lilian. Ce să nu? Să nu uităm de 10 ani mai devreme. Încă o felicitare să improvizeze turcul meu pentru ce iubește Moșteanu, Ursul Vasile, Bogdan al meu și toată lumea și nașul mare. Haide, turcule! Să rămână de la Moșteanu în continuare pentru Denisa, Denisa Denisa, Denisa Denisa, Denisa Oare Moșteanu de eu Denisa, Denisa Denisa, Denisa Și vreau cursul pentru Denisa Oare Moșteanu de eu Improvizează pentru Denisa Moșteanu și Vasi pentru toată familia Bălan, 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 Bălan. Și pentru doamna lui Vasi Maria, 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 Maria Improvizează și Cristian de la Isandana! Amândoi, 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 amândoi! Aha! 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 Și de la Andreea, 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 Andreea. Să țină de la băiatul lui Bălan, pentru toată lumea, să fie ca lumea, pentru toată lumea, să fie ca lumea, pentru toată lumea, să fie ca lumea. Urmă sus, turcule!
un singur. De la Vasile Medurești la lui Paul pentru Maria, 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 turcul meu! Și de la pentru regina ta, pentru Andreea, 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 nevasta ta, Andriuța ta, să-ți trească Andreea ta. Am și talentul lui Vaș în minut, după care vin la scenă pentru voi toți. Haide, haide, haide! Pentru Conte, de la Gogoș, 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 pentru Conte. Returna! Salut! Am rugat și Madorel să vină aici lângă noi, Dorelea nostru! Uite Dorel! Bineînțeles, să vine și lângă noi. Salut! De la Ionela, pentru Gogoașă! Uite cum ne ieșe schema! Gogoașă și Ionela! Să facă toată lumea! De Ionela se facă! Salut! Și de la noi tot continuă și cu mare și toată familia lui Nașu Mare de la Vasi, Oșteanu, Ursu, Florin, Goagă! Să simtă bine Nașu Mare și Goagă! Auzi cu mine balans! Hai Dorele! De toate Dorel! Copiii lui Dorel! Și toată dinastia Măla! Bineînțeles! Lasă toată lumea turnă și pana sus și pe coasă să facă toată lumea că asta e valoarea mea. Lasă toată lumea turnă și pana sus și pe coasă că asta e valoarea mea. Ce ne văd la mămea Și-așa balansul în așa mare și la toate fetele. Hai na și care cine Andreea la lui Ionuț. Jocă bine, bine, bine.
Ia nu înțeleg și pe mine Joacă bine așa mare Are în ajută valoare Joacă bine, bine, bine Ca să leșina pe tine Joacă bine așa mare Are stimă și valoare, și valoare, și valoare Așa, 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 așa Și cel mai fericit de pe Florin Balan! De la Najumare în primul rând pentru Minuța, pentru Alesia, Alesia, Alesia și pentru Andreea, Andreea, Andreea Nașa, nașa, nașa pozătaș Nașa, nașa, nașa pozătaș Nașu, nașu, nașu pozătaș Nașu, nașu, nașu pozătaș Să vorbească tot orașul Și de nașa și de nașa Băiații ăsta cu sus El Andreea și Ionut Să vorbească tot orașul Și de nașa și de nașa Băiații ăsta cu sus El Andreea și Ionut Hai Florine, hai Florine Hai tale și să fie Asta este numărul 1 Asta e Florin Balan Hai Florine, hai Florine Hai tale și să fie La frânțurile de la Florin Balan încă 2 milioane Pentru nașu și nașa Nașa și nașu Nașu și nașa Nașa și nașu Nașu și nașa Nașa și nașu Solo Și de la nașu mare Pentru Florin Balan Cel mai dulce caracter Florin Balan Și îl iubește fără nicio diferență Și tot de la frăciunul meu de la Balan 3 milioane Pentru omul care a fost lângă el și la bine și la greu Dorel, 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 Dorel Și copiii Și pentru Vasi care nu are nevoie de nicio prezentare Moșteanu, ursul meu, Florin Și toată brigada, toată familia asta frumoasă Atenție De la Cătălin Pentru Vasi, pentru Ionel, pentru Moșteanu, pentru Florin Domnul Pericol Și pentru nașul mare Pentru Florin Pericol, Florin Pericol Viața noastră Și pentru domnul Ursei Special Atenție De la Drăgănuță Pentru Vasi, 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 Vasi Pentru Nenicu, Florin Pericol Pentru toată lumea să fie ca lumea Și pentru nașul mare Și talentul lui Nașa Regina Surioara Andreea Alu Maresică Auzi cum vine balansul în Albania Și Andreea lui Cătălin Ia Ia uitați-vă la ea Și lasă să trășica Și lasă să trășica Ia Andreea Regina Uitați-vă la ea în noapte Și lasă să trășica Și lasă să trășica Ia Andreea Regina Și vă după Paulica, turcul meu numărul 1, bă bune! O improvizație de aia șmecheră! Dă-i mână și la sax!
Hai, Tulcule! Și special de la Dragomanda, reduți invitații. Și special pentru mine, pentru Albanăzul și orchestra. Și pentru Șemic, care ne vede la el pe 16, Șemic al nostru. Hai, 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 hai. Și să facă toată strada. Este talentul lui așa. Joacă bine, bine, bine. Să-l și nada tine. Și-a facă toată strada. Este talentul lui așa. Și-am sos sistemul meu, re minor, pentru nașa și toate vedele. Ha!